Salutare tuturor, eu sunt Cristiano și bine m-am găsit la un video de-al meu în care vom juca The Sims 3, de fapt The Sims simplu, free play. Cum să arate Neloripopa? Nu știu, m-am gândit la un nume ca să nu iasă ceva din clasă, să supăr cineva, să fie prea fericit. Dar nu m-am gândit să iau un alt nume. Hai că bine. Hai, băi, așa. E bine așa, hai să vedem. Ce Dumnezeu, nu-mi place. Aoleu. Prea urâtă. Așa. Hai. Dacă zici că suntem în cineva de la horror, deci hai să... frumos, asta e, mă. Pants. Nici nu știu ce... No. Nu mergi cu sandali în fața mea. Ceva Adidas. Nu, așa nu se merge la sport. Așa, outfit. Asta e pentru măi. Că eu nu-s VIP ca Mota. Perfect. Pentru că nu se poate mai bine, am ales tot ce-mi place mie. Avea un păr lung de ăla portocaliu. 50-50. E bine așa. Inspiră simply using a cupcake. What the f... deci mâncare, fericire, XP. Fără mâncare, fără fericire. Fără fericire, fără XP. Ce dracu face aici? Îi cași pe tine? Ce Dumnezeu? What the... Ei, e fericită. Ei, inspirată. Ei, se întinde. Nu mai scoate părțuri. Inventar. Decorațiuni. Modern clock. Stai. Why could mă cartografie? Open syntax. Great items, a new highboard to meet. Oh, trebuie să construiesc ce? Nu am nimic. Nu știu ce înseamnă. Ca lăsim... Oh, o sună. Frumoasă. Asta nu-i ca să merge pe eu. Plumb. Da, știu cum. Am văzut la Max Infinite. E funny. Am nici mers, ce Dumnezeu? What the fuck? Altceva. Build the park. Da, așa cum să fac eu. Nu. Off. Ce mii? Nu. 500. Cugerare. Hai de pula. Ce, gata, trebuie să văd exact la ce se întâmplă.
Ok, sunteți fericiți împreună? Stai, fă! Vino aici. Da. Ce zice? Cine vorbește? Am o singură întrebare. Ce limbă vorbește? Hai să vei aici. Montați-te așa frumos, aproape. Fac. Acum? Un activ. El de pauză. Dar nu vreau frigără. Bine. Ce mă, dat 30 de minute, da? Next row. Da, super. Deci ne întâlnim la mine cu aici, pe uite. Ce? Nu crezi de pe pâine? Am mai auzit eu proverbe de astea că banii nu cresc în copaci, dar e prea culmea. Cresc în flori. Visit Mystery Box Shop. Yay, nu mai dăm și două. Fizerat. Mamă, ce știu la mea, dracu să zic. Sapă o pulă în gură ta. Skip task. Ce pisa? Asta. Și nu fac ok, deci... Da, fac bani, foarte mulți bani. Deci... Asta e lucrul pe care trebuie să fac. Deci... Is the latest craze to swap... Have two sims complain rude until their nemesis... Nu vreau. Then carry out of the ultimate insult and maybe follow it up with a hug. Care? Slap a sim. Înțeleg. Îmbrățișare! Hug. Asta înseamnă hug, da? Cum să fac chestia? Nu știu ce înseamnă. De unde simțit ăsta. Bă, pe ce să știu ce spune. Hitza, un freestyle. Opa, minus. Oh, vai, nu! Cum distrug? Ce viața, bă? Distrug-ne. Ultimate makeover. Have birthday. 23. Fuck. Fuck me. You must first complete the seniors quest, which is at the level 200. Fuck! Deci eu, așa de fapt, deci eu am level 5, deci am 5 ani. Mă plăcea să nu fie adevărat. Oh, be funny, be nice, romantic. Încă n-au lucrat destul, am înțeles. Complain. Oh, un minut. Da, use, exact. Nu pot primesc căcatul. O să vă scutez de treabă. Cam gata, 3, 2, 1. Da, bă, bine, tocmai ce am făcut, chiar nu știu. Frate, a trecut un minut. Asta e, acum termină. Când faci level-ul, ești în starea aia. Read winning new quest available. Cu un hobby. Ok. Watch him, see him on TV. Aș vrea eu TV. Tu activ ta. Watch, slap a sim. Fuck!
chem. Ce pula dacă mor, bă? Pa, s-a râde singură, parcă se masturbează. Vreau să-i fac o poză la burtă. Parcă zici că și la mine. Ce m-ar plăcea să știu ce zice, Doamne? Stai, trebuie să văd ce înseamnă translator Google. Așa, stranger. Străin mai puțin. Ok, deci trebuie să-i mai împărtășesc din familiile, relațiile, tristeții vieții mele. Aș dau zoom mai tare. Deci pot simte ce fac. Yes. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă mai vreți episoade.